și o spune Evagrie într-o frază memorabilă. Dacă ești teologisitor, te vei ruga cu adevărat și dacă te rogi cu adevărat, ești teologisitor. Nu te ruga să se facă voile tale, căci acestea nu se acopere întru totul cu voia lui Dumnezeu, ci roagă-te mai bine precum ai fost învățat, zicând, facă-se voia ta în mine. Căci Domnul voiește ceea ce e bine și folositor sufletului tău. Dar tu nu ceri întotdeauna aceasta. De multe ori, rugându-mă, spune Evagrie, am cerut să mi se împlinească ceea ce am socotit eu că e bine și am stăruit în cerere silind voia lui Dumnezeu. Nu i-am lăsat lui ca să rânduiască mai bine ceea ce știa că este de folos. Iar primind ce am cerut, m-am scârbit pe urmă foarte că n-am cerut mai bine să se facă voia lui Dumnezeu, căci lucrul nu mi-a folosit așa cum credeam. Încheia citatul. Un alt citat. E cu dreptate să te rogi nu numai pentru curăția ta, ci și pentru a oricărui semen, ca să imiți chipul îngeresc. Un al treilea citat. Nu vei putea să te rogi cu curăție cât timp vei fi împletit cu lucruri materiale și tulburat de griji necontenite, căci rugăciunea este lepădarea gândurilor. Am încheiat citatul. Reținem din aceste 3 texte următoarele. Când rugându-te ceri cu tot din adinsul ca Dumnezeu să-ți împlinească cererile, te așezi pe tine în prim plan, considerându-ți judecata infailibilă, iar pe Dumnezeu socotindu-l doar un accesoriu bun de împlinit dorințe. Când ceri virtutea pentru tine, adaugă-i în cererea ta și pe ceilalți din jurul tău. Rugăciunea, așa cum va spune mai târziu Sfântul Iustin Popovici, reluând această idee a lui Evagrie, dar formulând-o în alte cuvinte, trebuie să fie întotdeauna personal sobornicească, personal colectivă. Mă rog, și pentru mine, dar în același timp și pentru ceilalți. Niciodată exclusiv pentru mine. Rugăciunea curată este o culme la care ajunge mai degrabă monahul ca unul care s-a rupt de lume, de grijile și seducțiile ei. Liber de acestea, el devine tot rugăciune. Dar și mirenii tind spre această rugăciune curată, iar când participăm la Sfânta Liturghie, noi cerem tocmai acest lucru când cântăm în imnul herovic, toată grija cea lumească de la noi să o lepădăm. Cu alte cuvinte, ceea ce pentru monah devine o deprindere statornică, mirianului este dat mai ales în cadrul liturgic. Specific evagriană este rugăciunea lipsită de orice formă, de orice imagine, de orice viziune sensibilă. Dumnezeu este în întregime spirit, spune Evagrie, de aceea orice imagine sau formă care ar putea apărea în timpul rugăciunii poate fi, și de cele mai multe ori chiar este, înșelătoare, venind de la cel rău, care se poate înfățișa ca înger de lumină. Și aici am 2 texte pe care vi le redau. Nu dori în timpul rugăciunii să vezi îngeri sau puteri sau pe Hristos în chip sensibil, ca să nu-ți ieși cu totul din minte, luând lupul drept păstor și închinându-te dracilor vrășmași. Al 2-lea text, fericită este mintea care a dobândit în vremea rugăciunii în chip desăvârșit starea fără formă. Am încheiat citatul. Rugăciune curată nu poate avea decât cel care s-a desprins de tot ce e creat, atât din sfera sensibilului cât și din sfera inteligibilului și care dialoghează cu Dumnezeu fără niciun intermediar, așa cum Adam dialoga în grădina Raiului. Rodul acestei convorbiri directe cu Dumnezeu este adevărata cunoaștere a lui Dumnezeu, adevărata teologie. Și o spune Evagrie într-o frază memorabilă. Dacă ești teologisitor, te vei ruga cu adevărat și dacă te rogi cu adevărat, ești teologisitor.